Bună ziua, numele meu este Milovan Stevan și sunt foarte sărac, deci port haine de iubite mele, adică acest anorak slash bluză. Să trecem la treabă. Salutare lumea, numele meu este Steve și astăzi vreau să vorbesc despre cele mai comune greșeli pe care le întâlnesc personal la oamenii începători din domeniul designului sau pur și simplu cei care sunt neinițiați în acest domeniu. Astăzi vom vorbi în special despre categoria designului grafic numită web design. O primă greșeală foarte comună pentru cei care numai ce s-au inițiat în designul grafic este pur și simplu efectele flashy sau, mai bine spus, efectele orbitoare pe care aceștia le integrează în design. Efectele orbitoare se referă de fapt la efectele flashy ce sunt menite să îți atragă atenția. Însă acestea pot arăta foarte neprofesional și în același timp pot să creeze probleme foarte mari pentru persoanele ce suferă de epilepsie. Tot în cadrul efectelor orbitoare putem să includem și background-urile care sunt formate din mult mai multe culori decât ar trebui să fie. Vorbim aici de background-uri care ori conțin toate culorile curcubeului, ori conțin culori ce nu sunt deloc potrivite una lângă cealaltă. Acest background multicolor poate să influențeze negativ întreaga pagină web. O altă greșeală foarte comună realizată de cei începători este dimensiunea fontului necorespunzătoare. Fonturile de dimensiuni mai mari decât se dă ABI sunt o greșeală a începătorilor ce nu percep cum va fi afișat textul pe această pagină web. Însă și fonturile de dimensiuni mult prea mici și îngrămădite dăunează la fel de mult esteticii unui website. Încă o greșeală foarte comună este adaptarea unui stil de design foarte vechi. Aici putem vorbi despre aranjarea haotică și fără sens a elementelor pe o pagină web. De asemenea, aici putem vorbi și despre folosirea a mai multor stiluri de design. Un exemplu ce pot să-l dau este folosirea la oaltă a unui buton cu colțuri rotunjite lângă un buton cu colțuri drepte. De asemenea, în ziua de astăzi am observat tot felul de bloguri sau pagini web mai neprofesionale ce folosesc foarte multe aduri. Știu că toată lumea are miliarde în mintea lor de milioane. Cu toate acestea, contentul este mult mai important decât câțiva cenți în plus în buzunarul nostru. În area designului, folosirea multor aduri este de asemenea un punct în minus la partea vizuală. A cincea greșeală foarte comună este lipsa contrastului. Un contrast ales foarte bine într-un web page este foarte important pentru un web designer. De aceea, dacă selectăm două culori ce nu sunt complementare sau pur și simplu nu se potrivesc împreună, pot să dăuneze atât user experience-ului cât și user interface-ului. Call to action-urile sunt un lucru foarte important pentru web design, iar începătorii tind să neglijeze acest lucru. Un prim lucru ce poate influența negativ un call to action sau mai bine spus un buton este alegerea unui contrast slab pentru acesta. Un alt lucru este dimensiunea fontului mult prea mic sau mult prea mare. De asemenea, și stilul fontului poate să influențeze negativ acest element. Un ultim lucru la care pot să mă gândesc deocamdată este alegerea unui font neprofesional. Pe lângă alegerea unui font neprofesional, putem să includem aici și alegerea mult prea multor stiluri de fonturi. O selecție mult prea variată a fonturilor poate să strice imaginea unui brand, cât și fluiditatea unui webpage. De exemplu, dacă o companie folosește în sigla sa un font de tip sans serif, adică un font modern, folosința unui font de tip serif în webpage, adică un font de tip vintage, poate să dăuneze brandului, sau mai bine spus, imaginii brandului. De asemenea, avem și fonturile vestite neprofesionale Comic Sans, Impact și multe altele, ce sunt principalele elemente prin care un începător poate să ruineze un webpage. Un font ar trebui să fie ales în funcție de categoria brandului. De exemplu, dacă un brand este mult mai serios, folosim un font care este mult mai încolțit, iar dacă un brand este mult mai playful, putem folosi fonturi care sunt mult mai rotunjite. Cam atât am avut de spus despre greșelile pe care le fac începătorii. Sper că v-a plăcut acest scurt videoclip. Vă pupă tata Steve. Nu uitați însă să dați un like, share, comment și subscribe la canalului nostru de YouTube. Țin de asemenea să vă reamintesc că feedback-ul vostru este foarte important, deci dacă aveți niște gânduri pe care vreți să le împărtășiți cu noi, sunteți bineveniți să o faceți. De asemenea, nu uitați că avem și pagini de Instagram și SoundCloud, marca Temir C. Dați like, subscribe, nu e like, e follow, urmăriți-ne și acolo, da. Și de asemenea, nu uitați să-mi dați și mie pe Instagram, Facebook,